Doamnelor și domnilor, din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Dezbaterea Zilei. Aeroportul Internațional Iași este subiectul discuției de astăzi cu invitatul meu, domnul Romeo Vatră, directorul acestei societăți. Bună ziua, domnul Vatră, bine ați revenit în platourile noastre. Bună ziua și revin cu plăcere la dumneavoastră. Mulțumesc de invitație. Luna decembrie, în prima decadă s-a dus. Până la sfârșitul anului avem terminalul T4. La decembrie avem sărbători, Crăciunul, Revelionul. Evident, glumim, dar treabă să face. Să face treabă. Avem 500 de angajați, muncitori pe șantierul noului terminal. Suntem la aproape 95%, ceea ce e bine, conform așteptărilor. Am zis că facem eforturi mari să terminăm lucrările anul acesta și în proporție de 99% cred că ne ținem de promisiune. Am înțeles. Dacă discutăm despre terminalul T4, că este aproape gata, parcările? La parcări se lucrează intens și acum, în principiu, până pe 20 decembrie ar trebui să fie gata parcarea. Și deschisă parcarea din față? Da, ca să o deschidem, va trebui să mai așteptăm, cred că, până la sfârșitul anului, la modul că va trebui să implementăm și un nou sistem de bariere automate de parcare, un nou sistem de management al parcării, care va fi unul modern și vom avea modalități de plată diverse. Undeva până la sfârșitul lunii decembrie avem promisiunea că va fi recepționată. Bun. Vorbim despre parcarea din față de la T4, parcarea din față de la T1, T2, T3. Da, așa? Da. Dar vorbim și despre o parcare de lungă durată. Acum, până când veți prelungi parcarea de la T4. Dacă vrea cineva și zice, domnule, uite, mă duc weekendul acesta, vreau să mă duc în Milano și îmi las de joi mașina și duminică, în momentul când mă întorc, plătesc și iau mașina. Dacă pleacă joi acum, dacă vrea parcare de lungă durată, recomandă să lase mașina la parcarea de la Ciric. Autobuzul 50 circulă cu frecvență de jumătate de 30 de minute. Și, drept urmare, poate lăsa mașina la Ciric, unde cred că acolo e ceva de genul un tarif de 3 lei pe zi, 5 lei pe zi, nu mai știu exact, dar foarte, foarte avantajos. Și de ce am făcut acest lucru? Pentru că până finalizăm lucrările la parcare și putem da în folosință toată parcarea, avem un număr limitat de locuri de parcare și parcarea acum la aeroportul Iași este de scurtă durată, foarte important, iar tariful este de 10 lei pe oră. Și după ce vom da drumul la nou sistem de management al parcării, vom avea și un tarif disponibil pentru parcarea de lungă durată și un tarif disponibil pentru, mai flexibil pentru parcarea cu ora. Vom avea primele 10-15 minute gratuite, primele 30 de minute ceva de genul 5 lei, după care primele 2-3 ore 10 lei pe oră, după care tariful pe oră va scădea în mod constant. 8 lei, 6 lei, încă n-am bătut în cuie, dar undeva în direcția asta merge. Am înțeles. E un tarif flexibil. Bun, exact. Domnule director, vorbeam despre T4, vorbeam despre parcări, că sunt amenajate. La ora actuală, schema de personal este completă pentru deschiderea terminalului T4? Pentru deschiderea terminalului T4, da. Dar trebuie să ținem cont de un lucru. Noi nu deschidem terminalul T4 imediat după ce am finalizat lucrările. Nu. Vorbim de începerea recepției undeva spre sfârșitul anului. O recepție care va fi un proces de durată undeva maxim o lună de zile. E un proiect complex, deci undeva în ianuarie vom finaliza recepția noului terminal. După care urmează perioada de operaționalizare în care ne asigurăm că totul merge perfect și ne putem da drumul la terminal să nu avem sincope în timpul funcționării. Nu ne permitem o astfel de rateuri și abia după ce ne asigurăm că totul este operațional, totul e funcțional, 100%, totul e în zona verde, facem mutare, transferăm de fapt operațiunile din terminalul T3 în T4 și din T2 în T3. Dar schema de personal la ora actuală este completă? Revenind la întrebarea noastră inițială, schema de personal pentru a da drumul la terminalul T4 este suficientă. Nu este completă. Noi am făcut o organigramă în vară pe care am supus-o aprobării și Consiliul de Administrație și Consiliul Județean.
o schemă de personal cu o creștere de 40%. Adică dacă noi avem în schema 150 de locuri, 150 locuri, auziți, în parcare m-am obișnuit, am deja reflexe, cu 150 de angajați și erau 130 de ani efectiv ocupate, deci 20 de posturi erau vacante. Noi am crescut la 220 de posturi, ceea ce am considerat că este strict necesar pentru a putea opera în condiții normale cu nou terminal și, evident, și în condițiile de trafic crescute, pentru că nu mai avem 1 milion de pasageri, avem deja peste 2 milioane de pasageri. Din păcate, legea 296 ne obligă să desființăm aproape 60 de posturi vacante. Legea austerității. Și atunci veți intra, a spus că 220 era personalul suficient pentru a funcționa... Și acolo era un minim, să spun. Minim. Și să știți că comparativ cu Timișoara și Cluj avem cel mai mic personal, dacă e să luăm aeroporturile cu aceeași anvergură. Și este cel mai, pe primul loc, aeroportul internațional Iași este pe primul loc în ceea ce privește traficul, nu? După Otopeni, bine. După Cluj. După Cluj, după Cluj. Da, noi suntem pe primul loc dacă e să raportăm traficul la număr de angajați. Suntem pe primul loc în România, pentru că, într-adevăr, cu câți angajați am reușit noi să procesăm, să facem față la traficul din acest an, să știți că toți angajații noștri sunt eroi. Adică a fost efectiv un efort fantastic în acest an. Și revenind iarăși la întrebarea noastră, cred că numărul de angajați pe care îi avem acum, ținând cont de angajările pe care le-am făcut în această toamnă și acum mai avem 4 posturi scoase la concurs, suntem chiar pe un minimorum pentru a face terminalul T4 să funcționeze în condiții bune. Bun, a spus despre o creștere a traficului de pasageri, adică anul acesta cam... Cu câți pasageri veți încheia anul? Câți pasageri vă... 2.350.000 de pasageri. E un record absolut la aeroportul Iași. N-am visat, pentru prima dată, să zicem așa, când aeroportul Iași depășește pragul psihologic de 2 milioane de pasageri. Evident, următorul prag e cel de 3 milioane. Cu T4, să știți că câțiva ani avem șanse să-l depășim. Păi, dacă cu actuala schemă de personal cu greu, dar eroi au fost ca să proceseze 2.300.000 până la 3 milioane, înseamnă că obligatoriu va trebui să mai aveți, să mai faceți angajări. Da, așa este. Pe de altă parte, avem condiții mai bune în terminalul T4, pentru că avem cu totul alte spații, cu totul alte facilități, un număr mai mare de ghișei de check-in. Dacă în T3 avem 7 ghișei de check-in, în T4 vom avea 20 de ghișei de check-in plus 8 ghișei de descuri de self-check-in. Dacă în T3 am avut 2 filtre de securitate, în T4 avem 5 filtre de securitate plus un VIP, deci vom avea un mini terminal VIP care va fi folosit sau intenționăm să-l folosim și pentru un fast track, să zic, o linie prioritară pentru familiile copii mici, pentru persoane cu dizabilități și nu doar pentru VIP. Dar vom avea mult mai multe facilități, suprafețe mult mai mari, terminalul are 31.000 de metri pătrați, 3 carusele pentru bagaje la sosiri, deci și evident servicii mult mai bune din toate punctele de vedere. Deci situația va sta cu totul altfel. Dar adevărat, pentru 31.000 de metri pătrați avem nevoie să putem acoperi, să asigurăm securitatea, să asigurăm mentenanță, să asigurăm curățenie. Avem nevoie de personal și acest lucru l-am luat în calcul în momentul în care am gândit organigrama din vară. Acum suntem în situația în care trebuie să regândim organigrama, ne repliem și încercăm să facem față cu resursele pe care le avem. Bun. Dumneavoastră, ca și angajații aeroportului, cu toți angajații, se fac niște eforturi, dar Poliția de Frontieră, Serviciul Român de Informații, vor avea mai mulți reprezentanți acolo, nu? E și normal, noi am cerut de-a lungul anului și anul acesta, dar și în anul trecut am cerut atât Poliției de Frontieră, Poliției Transporturi Aeriene,
SRI-ului să suplimenteze, să aibă în vedere suplimentarea numărului de angajați pentru a putea oferi serviciile pe care statul le oferă în cadrul aeroporturilor. Pentru că ar fi păcat să avem, dau un exemplu, avem 8 birouri de control pașapoarte și să avem doar 2 sau 3 funcționale, pentru că nu avem suficient. Dar având vestea, văzând zilele trecute vestea că vom intra în, există șanse mari să intrăm în Schengen pe calea aeriană, este un lucru care mă bucură. Noi suntem pregătiți pentru intrarea în Schengen și chiar va fi un lucru benefic pentru noi, pentru că nu mai punem presiune pe poliția de frontieră să-și suplimenteze numărul de angajați, să-și suplimenteze personalul și vom avea niște spații mai generoase pentru spațiile comerciale. Spații care au fost folosite pentru controlul pașapoartelor în T4. Pentru că dacă acum, cum e gândită situația, între trei va trebui să operăm zboruri interne, cum ar fi Bucureștiul. Apropo, am vorbit cu directorul general al Tarom și am găsit deschidere pentru curse către Cluj și Timișoara, de ce nu și Constanța vara, și evident mai s-ar putea să avem și o surpriză să vedem o cursă către Istanbul, operată de Tarom în code share cu Turkish. Dar deocamdată sunt doar discuții prealabile, fără să antamăm nimic concret, adică fără să avem un rezultat concret. Dar faptul că am găsit deschidere e un lucru bun, e un bun început. Pe T4, evident, vom opera cursele internaționale, iar dacă intrăm în Schengen, T3 va deveni terminal pentru zboruri non-Schengen către Londra, Tel Aviv, Sharm el Sheikh, destinații de vacanță, Larnaca, Hurghada, Dublin, da? Și T4 vom va fi, de fapt, un terminal intern, dedicat curselor interne de acum, deci nu se va mai face control de pașapoarte acolo, dar ce trebuie spus este că tot ceea ce înseamnă control de securitate și check-in se face în T4. Deci, indiferent unde se zboară, că Schengen, non-Schengen, că intern, că internațional, se ajunge în terminalul T4, se face check-in-ul, se face control de securitate, după care cei care au de zburat acum către București, de exemplu, se duc printr-o pasarelă de legătură între T4 și T3 către zona de îmbarcare din T3, de unde pot lua zborul către București. După ce se face intrarea în Schengen, cei care fac control de securitate în T4 și doresc să zboare în Schengen, merg către T3 prin acea pasarelă, iar la intrarea în pasarelă vor fi birourile Poliției de Frontieră, unde se va face verificarea de pașapoarte. Terminalul T4 va fi un terminal intern, unde vom procesa și Bucureștiul, și Parisul, și Berlin, toate la oaltă. Bun, dar chiar la asta vreau să vă întreb. Intrarea României în spațiu Schengen aerian, pentru că deocamdată se discută numai intrarea în spațiu Schengen aerian, va presupune că aeroportul internațional Iași va avea încasări sporite, va procesa un număr mai mare de pasageri? Nu cred că acesta va fi rezultatul. Rezultatul așteptat este simplificarea procedurilor de evident, control. Nu va mai avea loc acel control al documentelor, al pașapoartelor, ceea ce înseamnă timp scăzuți. Am înțeles. Bun. Dacă și controlul vamal, evident. Dacă vom intra în spațiu Schengen, aerian, pasagerii care vor circula în spațiu Schengen vor trebui să vină tot așa cu 2 ore și jumătate înainte. Nu, în T4 nu va mai fi nevoie. Nu. Adică va scădea și timpul cu care trebuie să fie înainte, nu? Noi am solicitat pasagerul, sau am recomandat, mai bine zis, pasagerul să vină cu 2-3 ore înainte de zbor, pentru că era foarte aglomerat. Aveam doar 2 filtre de control de securitate, dura foarte mult controlul de securitate și evident am avut în această vară și această problemă a lipsei parcării, pentru că parcarea a fost în revizie totală. Deci erau măsuri de precauție tocmai pentru a nu aduce pasageri într-o situație de a pierde zborurile. N-am reușit chiar 100%, dar evident am făcut tot posibil să
asigurăm condiții decente. Și acum, cu nouul terminal, cu noua parcare, lucrurile se vor schimba considerabil. Doar pentru acest lucru noi am făcut eforturi în acest an și, de fapt, eforturile au început de anul trecut, chiar în 2021, când am început să punem bazele acestui proiect și am făcut și achiziția atunci. Deci, acest efort din ultimii 2 ani a fost făcut tocmai în ideea în care trebuie să asigurăm pasagerilor condiții foarte bune de călătorie. Tot anul viitor, odată cu deschiderea terminalului T4, lucrăm și la o nouă identitate a aeroportului, este evident, pentru că, practic, cu un nou terminal, noi, efectiv, o să avem un nou aeroport, așa îmi place să spun. Uh-huh. Deci, atât timp cât totul se va întâmpla în terminalul T4, T2 va fi închis și îl vom reconfigura ca terminal cargo. Toată magia se va întâmpla în nou terminal. Adică, dacă pot să-mi permit să zic așa, toată magia, că toți suntem în perioada sărbătorilor, va fi în nou terminal. Ori nou terminal este efectiv un terminal de 31.500 de metri pătrați, cu subsol, parter și etaj, în care, de fapt, este cel mai mare terminal după cel de la Autopen, dintre toate aeroporturile din România. Mulțumim foarte mult pentru participarea la emisiune. Doamnelor și domnilor, suntem la finalul acestei ediții. Sfârșitul anului sărbători, Crăciun, anul nou. Vine și cu finalizarea terminalului T4 și dacă totul va decurge bine, în martie, poate aprilie, va fi și operațional. Ce înseamnă noul terminal T4? Înseamnă că veți putea călători, sau nu că veți putea călători, călătoria este legată de avion. Veți putea să intrați, să ajungeți până la aeronavă în condiții mult, mult, mult mai bune și fără să mai pierdeți foarte mult timp. Dacă intrăm și în Schengen aerian, se vor schimba problemele. Nu va mai trebui să mai veniți cu 2-3 ore înainte, va trebui să ajungeți cu 45 jumătate de oră înainte de zbor la aeroport, fără să aveți frica că veți pierde zborul. Până data viitoare, cele bune! La revedere!